un neon albastru, modificat masiv în spațiu ca să încapă numai 4. Pentru că tancul se transformă în avion, când pe bancheta din spate posta doar 2 beton. Pe final precizez despre cum o să auzi și pe unde poți să vezi DVD normal, niște ecrane în tetiere, ca să nu poți să spui că nu e o plăcere. Vreo 4000 de vas putere, pentru că cine știe, știe și cine știe cere. Asta-i tot, ne vedem pe străzi. Te lasă, îți combini mașina cu ce crezi. Cu tovare și în mașină și cu bani și în portbagaj, ne remarci repede în peisaj. Plutim ușor, parcă e un miraj. Senzație majoră, cu 40 la oră. Cu tovare și în mașină și cu bani și în portbagaj, ne remarci repede în peisaj. Plutim ușor, parcă e un miraj. Senzație majoră, cu 40 la oră.